ziua, dragi prieteni! Astăzi vă facem o surpriză din Franța, unde am venit cu prietenul meu, Loai, care e în spatele camerei, la o expoziție de produse și de columbofil și de columbei de columbofil. Am întâlnit un român de nostru inimos din Mehediz, în Strehaia, pe Marian. Suntem în vizită la un mare campion columbofil, Ali Mahmoudi. Marian o să ne ajute cu traducerea și o să rog să-i spună pe scurt lui Ali ce am zis eu acum în video. En fait, il a dit qu'il était en visite en France et il vient voir l'exposition pour les pigeons qu'on a fait là-bas pour les produits. Et après, on est tous ensemble avec moi et avec lui. Et on est venu visiter Ta Colombophilie, un grand champion de Barcelone. Merci. Da, ajungem și acolo. Să fac o scurtă introducere a lui. Cum a ajuns de concurează în Franța, cum a ajuns aici, de când concurează și cum. Il faut que tu expliques un peu comment tu es arrivé en France, comment tu es arrivé, tu as commencé la colombophilie ici, tout ton début en fait. Donc je suis un Tunisien. En Tunisie, quand je suis né, j'ai trouvé à la maison. Et comment dire, je suis arrivé ici en France, donc j'ai arrêté les pigeons pendant un moment parce que moi j'ai mon étude, le travail, tout ça. Tu fais traduction. En fait, el a venit a avut porumbei la el în Tunisia, a crescut cu ei în curte, a avut acolo de mic copil. Pe urmă, când a venit în Franța, a oprit puțin concursurile, fiindcă era la studii în Franța, trebuia să studieze și a oprit pentru o perioadă porumbei. Après voilà, par hasard, je passe en dessous d'une église, je trouve un pigeon tombé par terre. Et ces pigeons-là, j'ai sauvé la vie à ces pigeons-là et à ce moment-là, je revenu vers dans le monde des colombophiles à partir de là. Da. Că i-a revenit dragostea pentru porumbei când a trecut pe lângă o biserică și a găsit un porumbel și l-a luat, l-a vindecat, l-a făcut, l-a tratat și de atunci a reînceput iar colombofilia cu porumbei aici în Franța. Et ça, maintenant, ça fait, je suis colombophile en France depuis 2012. J'ai commencé les inters, j'ai commencé à construire une colonie pour les inters à partir de 2015. La colonie, elle est formée un petit peu en 2019. Et à partir de 2019, là, ça commence à bien rentrer, surtout pour Barcelone, quoi. A început să joace porumbei din 2012 și a început să-și formeze o colonie pentru Barcelona, concursurile internaționale în 2015, dar din 2019 a început să joace, să claseze și să aibă rezultate bune internaționale, mai ales la Barcelona. Așadar, dragostea lui Barcelona și cursele lungi, da? Exact. Corect? Exact. Toi, tu joues que Barcelone et les gros concours, c'est ton amour en fait, Barcelone. Ouais, moi, en fait, je joue le concours international, mais surtout Barcelone, c'est le concours que je vise vraiment pour moi. Et malheureusement, il y a une année que j'ai tout perdu d'un coup. Fatima, tu te rappelles, les gens en 2020, j'ai perdu toute mon équipe dans les paniers. Donc ça, c'est une chose que c'est une mauvaise souvenir. En même temps, c'est mon père qui a poussé d'y aller au fond sur Barcelone pour la revanche, quoi. Barcelona pentru el, da, este o dragoste mare de tot, ca și pentru mine de altfel, că și eu tot la fel sunt pentru concursurile astea internaționale. E cel mai frumos concurs pentru noi. El în 2020 a avut un mare ghinion. I-au murit porumbei când au pus niște tratamente în apă, au murit 20 de porumbei la Barcelona până am fost în 2020, a avut probleme cu concursul Barcelona și după aceea, dar pentru cum a zis, pentru el de aici a fost și un necaz, dar a fost și o pornire, că de aici el a investit mai mult, a adus porumbei mai buni și a început să joace și mai bine, să aibă rezultate care le are, că a ieșit locuri bune de tot. Apropo de asta, care sunt locurile cele mai bune la Barcelona ale lui? Ouais, du coup, tu l'expliques, les meilleures places au Barcelone. Donc, les meilleures places au Barcelone, j'ai déjà fait 6e nationale femelle, 7e nationale femelle, 13e internationale
Après, moi, je me concentre sur les as pigeons. Donc, le 5e as pigeon international, 2e as pigeon international, 13e as pigeon international. Et ça, tu l'as déjà vu sur mon reportage. Moi, en fait, je me concentre de faire une souche qui porte mon nom. Ouais. Faire premier à Marian, Barcelone, mai ții ça... minte tot ce a Da, da. Vas-y. A făcut locul 6 național femele Barcelona, locul 7 național femele Barcelona, locul 13 internațional, locul 5 AS Barcelona 2 ani și deuxième place aussi, t'as aussi deuxième place aussi National. AS. Deuxième national Ouais, et 5e Ouais, international. c'est ça, e locul 2 AS național Barcelona. Et après, il veut faire, el vrea să-și facă linia lui, propria lui linie de porumbei care să-i poarte numele lui. Asta, deci, asta are el în plan și asta își dorește ca să devină numele lui, Ali să aibă propria linie. Adică son propria linie. Ouais, donc c'est par exemple... Apropo de linia asta, care e baza porumbeilor? Cu ce lucrează ca să-și facă propria linie? La base du tes pigeons, c'est quoi pour faire ta propre ligne? C'est quoi la base du tes pigeons? Donc c'est par exemple la flèche. La flèche c'est une 5e génération. Ok. Moi j'ai l'arrière-grand-père, là-bas j'ai un vieux qui il est vraiment derrière de son pédigré. Et pour moi c'est le but, c'est construire ma souche à moi. Ouais. Donc moi je travaille des desmatères, Télène, il y a des cubes, mais c'est un peu loin. Il y a les covents de Menen. Ouais. Mais ça c'est des pigeons qui sont assez loin. Ouais, qui c'est à Lyon que tu l'as acheté avant. Là, ici par exemple, j'ai les mâles qui sont couplés avec mes femelles pour Barcelone. Et ces mâles-là, c'est des femelles. Asta C'est își des va mâles. explica un pic. Deci vrea să-și facă linia cu, cum am zis, cu Covan Domelen, cu Chip, Telen. Vrea să-și facă propria lui linie, că el acum, deci, cum a zis, femela lui care a făcut locul 5 AS Internațional Barcelona, este a 5-a generație, cum a zis el, deci străbunicii și toți sunt aceste origini și el acum vrea să-și facă propria lui linie cu aceste origini care acum sunt îndepărtate, el are proprii lui porumbei care își face linia. Păi cam așa, da? Hai să ne prezinte un porumbel emblematic pentru el la Barcelona. Să ne prezinte el porumbelul prima dată, după aia luăm și noi. Donc c'est la flèche. Ça c'est ma propre lignée. C'est une 5e génération. Donc là on a les numéros 346 730. C'est une femelle 2021. Elle a fait 2e as pigeon national Barcelone 2 ans. 5e as pigeon international Barcelone, c'est 2 ans aussi. Elle a fait 13e international et 6e femelle nationale et 7e international. Ça c'est Virgin 3 c'est. Aceasta este femela lui, cu care el se mândrește. Îi spune săgeata, în franceză la flash, română săgeata. Și asta i-a făcut locul 2 AS național, locul 5 AS internațional Barcelona, locul 6 național. Deci o femelă foarte Să ne spun un pic cum zboară porumbei, cum îi pregătește la început de sezon și cum zboară la Barcelona. Ai făcut un devis un peu, comment tu prépares, c'était bon pour le début, un peu la préparation, c'est au début et pour les Barcelone, tout ça. Donc d'abord avant tout ça, moi je me concentre sur les pigeons qui soient très bonne santé. Après, je les fais jouer les concours préparatoires, les vitesses d'éléphant. Avant qu'il y aille à Barcelone, il faut avoir minimum entre 1500 et 2000 km dans les ailes. Avant qu'il aille à Barcelone, par exemple. Tu comptes Château d'Un, plus Belois, plus tu vois. Tu comptes la distance et après tu fais les descentes. Il faut que tu tombes sur... El spune că primul lucru, cel mai important pentru el, se uită la porumbei să fie sănătatea porumbeilor pe primul plan și după aceea el
joacă, el nu bagă porumbei la Barcelona până n-au cel puțin 1500-2000 de kilometri jucați. Adică luând toate concursurile mici de viteză care le facem noi aici, 150, 200, 300 de kilometri, 500. Deci asta înseamnă că porumbelul până la 2 ani va face cei 1500-2000 de kilometri face. El de La joacă. 2 ani sau în anul? Păi nu, că în concursul? Barcelona nu avem voie să jucăm decât trebuie să aibă 2 ani. Știu, da, știu 1500, Dar el se 2000. referă 1500, da, să aibă în aripi, adică da, el se referă în În anul carieră respectiv, sau da. în anul respectiv? Tu veux dire, toi les 1500, tu veux dire dans l'année, ils ont 1100 km déjà, tu sais, dans l'année où tu joues Barcelone ou au total les 2 ans? Non, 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 c'est dans l'année. En fait, Ah oui, Dans veut dire dans l'année. Ouais. Zice în anul respectiv să aibă cel puțin 1200-1500 de kilometri în anul respectiv, adică luăm toate concursurile mici, 300, 500, 200 de km. toute façon, avant Barcelone, je ne dépasse pas les 450 km d'un coup, tu vois. Acum, ouais. Ouais, Pe, ouais. spune că el oricum înainte de Barcelona nu depășește 450 de kilometri cu porumbei. Deci joacă doar până aici și după Până aceea merge la Barcelona. 450. Până 400 și am jucat și eu. Și eu al meu când mi-a ieșit Și de acolo locul la 7 900. internațional, am jucat direct cel mai mare concurs al lui și al meu a fost până la 450 și după aceea am mers la Barcelona. Adică mi-am mai făcut un concurs de 200 km cu o săptămână înainte de Barcelona, l-am mai băgat la 200 km. Da, dacă am făcut această paranteză, Marian în 2023 a fost 7 internațional Barcelona. Și locul 30 internațional. 7 național și 30 internațional. Nu, locul 7 internațional cu mascul și locul 30. Și da, și Frumos. Deci aproape de locul 1 internațional. da, locul 1 internațional a fost greșeala când am fost acasă, în fine, asta e o altă discuție, na. Și să revenim la Ali. Les zboară natural, les zboară veduvie. Tu vă lovevai, nu? Au début, ouais. Pour le début, oui. Mais après, je compte, par exemple, la flèche, elle part sur un jeune de 8 jours. Ouais. Donc, je compte les moments de couplage, les moments de couvage, les 8 jours en plus. Ouais. Et je les coupe. Mais elle commence toujours la saison au vérage. Ouais, vrea să spună că joacă văduvie la început, în general noi cam toți jucăm pe aici așa, începe văduvie la început și când cu 2-3 săptămâni înainte de Barcelona, când începe să-i bagă împreună, joacă la natural. Deci el de fiecare dată, bine, cu 2-3 săptămâni, dar el mi-a zis că îi bagă mai înainte, că îi bagă ca să-și facă un pui de 8 zile. Puiul lui trebuie să aibă cel puțin 8 zile și așa joacă el pe pui. Deci de Da, 8 cu perecheatul mai mult. Da, mai 3 Deci săptămâni. pui de 8 zile pe Da. îmbarcare. El spune că vrea să aibă un pui de 8 zile când ziua joacă la îmbarcării. Barcelona, exact. Pe concurs sau pe ziua îmbarcării? Pe ziua îmbarcării, da, în ziua îmbarcării trebuie să aibă, în ziua îmbarcării trebuie să aibă puiul 8 zile ca să... Da. Am înțeles. Cum zboară pui? Dacă îi zboară. Les jeunes, tu les joues toi? Tu les joues comment les jeunes? Les jeunes, en fait, je les joue 3-4 concours, je les constate. Ouais, lui, el joacă pui, dar el îi joacă fără să-i constate. Nu constată pui, îi joacă, dar nu-i constată, că nu-l interesează. Jusqu'à quel distance? Jusqu'à 300 km peut-être. Până la 300 de kilometri joacă pui, dar el nu-i constată, îi joacă doar ca să-i C'est juste qu'il prend l'habitude des paniers. mai așa. Noi nu prea facem concursuri cu pui. Da, je le vois. Dar nu prea ne bazăm pe pui, la concursul de pui, noi cu maturi. Ali, mulțumim tare mult, merci beaucoup De rien. votre présentation. Este prima dată când venim aici, dar nu ultima. O să mai auziți de Ali și vom mai veni în Franța să-l mai vedem. Dar până atunci, Marian, mulțumim tare mult pentru traducere, Loai, mulțumim pentru filmare. Mult succes tuturor în 2025 și vouă și mie. De la toată lumea, să avem succes. Zi și lui. Faut avoir des succès pour tout le monde. À toi, à lui, à nous tous. On fait des bons prix. Bah, j'espère, ouais. Oui. On va faire pour avec ces formats, j'espère qu'on arrive. Ouais. Bon, on fait des bons trucs. Să fie bine pentru toată lumea. Vă mulțumesc tuturor, dacă încă nu v-ați abonat la canalul nostru, vă invit să o faceți. Vor fi mereu și mereu informații noi, informații proaspete și informații interesante care să ne ajute. Până atunci, din Franța, multe salutări! Sănătate, mai bine. Au revoir.